Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Uneori trebuie să mă opresc ca să pun anumite lucruri în perspectivă. Că vorbim de foarte multe lucruri și la un moment dat trebuie să mă opresc și să pun anumite lucruri din nou în perspectivă. Studiem cartea Esterei și perspectiva cu care o citim este că este o carte care vorbește despre împărăție și vrem să vedem și să învățăm ce se întâmplă într-o împărăție. Multe alte cărți din Scriptură ne vorbesc despre împărăție și ce se întâmplă într-o împărăție. Dar, deocamdată, suntem în cartea Esterei și deja am văzut multe lucruri care se întâmplă într-o împărăție. Și mă rog cu ajutorul lui Dumnezeu să mergem mai departe. Dar după ce am împărtășit ieri, vreau să revin pe acest verset, pe aceste cuvinte care Domnul Iisus le spune. Pentru că aș vrea să vezi unde te afli și apoi să te hotărăști încotro vrei să mergi mai departe. În viața mereu există anumite, răscruce de drum. Unde trebuie să alegi pastila roșie sau pastila albastră. Pentru cei care ați văzut Matrix, știți despre ce vorbesc. Deci, există momente în viață unde trebuie să alegem unde vrem să mergem sau nu. Repede vă spun despre ce este vorba în Matrix, în acest film. Omenirea, hai să zic, 90% din oameni, tot ce înseamnă omenire, trăiesc în niște coșciugi electronice. Nu coșciugi de lemn, dar coșciugi electronice. Da? Unde ei visează că trăiesc. Dar ei, de fapt, niciodată n-au folosit mâini, niciodată n-au mâncat mâncare adevărată. Ei sunt într-un somn adânc, indusă de mașini, da, de roboți, de inteligență artificială, și unde ei visează că mănânc, se duc la servici, câștigă nu știu ce, toate, și majoritatea oamenilor trăiesc acolo. Da? Un număr mic de oameni nu trăiesc în această stare de adormire. Trăiesc în lumea reală, unde de fapt lumea reală, lumea nu mai arată așa de frumos, este o lume în haos, în decadere. Și la un moment dat, un om dintre cei care sunt treazi va încerca să trezească pe unul adormit. Dar pentru a-l trezi, la un moment dat, îi dă alegere. Vrei să afli adevărul sau vrei să continui viața ta cum a fost până acum? Care de fapt o și prea bine. De ce îți spun asta? O să înțelegi. Am ajuns să înțeleg. După mult timp, de fapt, trebuia să-mi dau seama de mult. Dar acum am ajuns să înțeleg că există oameni care vor să continue viața lor așa cum este. Nu vor nicio schimbare. Există însă o altă categorie care știu că au nevoie de ceva mai mult. Din care faci parte. Imediat citesc ce Domnul Iisus, ce am citit ieri și o să răspuns pentru tine. În Marcu 12, versetul 24. Drept răspuns, Iisus le-a zis, oare nu vă rătăciți voi din pricina că nu pricepeți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu? Deci pentru a nu rătăci,
avem nevoie să înțelegem, nu doar să avem Scriptura, nu doar să o citim, să o înțelegem și apoi să și înțelegem puterea lui Dumnezeu. Nu o să mă duc să citesc, dar gândește-te, de exemplu, sau o să citesc o parte, gândește-te la famenul etiopian. El avea Scriptură. Da? O citea, dar nu o înțelegea. Și Dumnezeu îi trimite un om pentru a-i explica Scriptura. Pentru că, vezi, deși venea de la Ierusalim pentru a se închina, era un închinător, deși avea și motivație pentru a citi Scriptura, deși avea și Scriptura cu el, dar pentru că nu înțelegea ce citea, nu avea impact în viața lui. Dumnezeu trimite un om pentru a-i explica Scriptura. Famenul este într-un car. Omul trimis la el este pe jos. Famenul are bogății. Omul trimis la el probabil nu are mare lucru. Famenul probabil este îmbrăcat cu haine scumpe. Cel care e trimis la el probabil este îmbrăcat foarte simplu. Dar foarte bine că el nu l-a respins sau nu l-a judecat pe Filip după aparențe. Dar chiar l-a primit. Și Filip îi explică acum Scripturile. Și el înțelege, pentru că după un anumit timp, când ajung la un punct, el spune, iată apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Și Filip îi spune, se poate dacă crezi. Dacă crezi din toată inima, se poate. Asta e Faptele Apostolilor 8, versetul 37. Cred că Iisus este Hristosul Fiul lui Dumnezeu. A poruncit să stea carul, versetul 38, s-au coborât amândoi în apă și Filip a botezat pe famen. Când au ieșit din apă, Duhul Domnului a rapit pe Filip și famenul nu l-a mai văzut. În timp ce famenul își vedea de drum, plin de bucurie. A început cu o scriptură care nu înțelegea. Dumnezeu a trimis cineva să-i explice ce citea. Când a înțeles, a acționat. A cerut să fie botezat. Când au coborât în apa botezului, când a fost botezat. După ce a înțeles Scriptura și a aplicat Scriptura, acum experimentează puterea lui Dumnezeu. Ai stat de vorba vreodată cu un om care este lângă tine și într-o secundă dispare în fața ochilor tăi. Duhul lui Dumnezeu l-a luat. Duhul Domnului l-a rapid pe Filip și famenul nu l-a mai văzut. Famenul nu l-a mai văzut pe Filip pentru că a văzut puterea lui Dumnezeu la lucru. Acum famenul etiopian poate să meargă plină de bucurie pentru că este un om care a înțeles Scriptura și a înțeles că există puterea lui Dumnezeu. Cel puțin a văzut-o la lucru. Creștinismul modern, așa îl numesc eu, se focalizează mai mult a cunoaște doar Scriptura. Acum nu trebuie să fie înțeles greșit. Fără Scriptura nu avem nimic. De la Scriptura știm Evanghelia. De la Scriptura știm voia lui Dumnezeu. Dar zic, se limitează doar. Problema nu este să vrem să cunoaștem Scriptura. Problema este când vrem să ne limităm doar la cunoașterea Scripturii și să nu cunoaștem puterea lui Dumnezeu.
Și știu că există creștini care vor mai departe să trăiesc doar cunoașterea Scripturii. Nu vor să aibă de-a face cu puterea lui Dumnezeu. Vor să continue un vis. Pentru că asta este viața creștină fără puterea lui Dumnezeu este un vis, nu este o realitate. Și chiar dacă visul tău e creștin, rămâne un vis. Nu e realitate. Există oameni în zile din urmă care în ziua aceea, când Domnul Iisus zice, o să le spun, nu vă cunosc. Acei oameni credeau că Domnul Iisus le cunoștea, dar se trezesc în ziua aceea că Domnul Iisus nu le cunoaște. Înseamnă că au trăit un vis, chiar dacă visul era creștin. Pentru că ei spun, Domnul, am făcut asta pentru tine, asta pentru tine, asta pentru tine. Îmi spune că trăiau viața creștină. Erau într-un vis creștin, dar vis. Și în ziua aceea s-au trezit. Mai bine trezim acum decât atunci. Cum vrei să treci mai departe viața ta creștină? Doar cu cunoașterea Scripturii și atât? Atunci probabil nu sunt cea mai bună persoană, cea mai potrivită persoană care să asculte. Dacă vrei doar atât, cunoaștere frumoase, teoretice despre tot ce este în Biblie, dar atât, nu sunt persoană pentru a te încuraja la asta. Dar dacă vrei să cunoști și Scriptura și puterea lui Dumnezeu, atunci cred că vom trăi momente minunate. Hai să termin cu o mărturie. Am mai împărtășit-o, dar îmi place contextul în care se întâmplă și cum ilustră ce înseamnă când un creștin nu doar știe Scriptura, nu doar înțelege Scriptura, dar înțelege și puterea lui Dumnezeu. Suntem în Congo. Povestea se întâmplă în Congo cu câțiva ani în urmă. Este un început de război civil sau chiar a început și sunt anumite lupte în anumite zone a capitalei, ceea ce paralizează, blochează orice activitate în sensul că magazinele închise, bineînțeles, școala nu mai funcționează. Și în acest context, unele populații fug zonele din oraș unde sunt conflict și se duc și se refugiază, dacă pot să zic, la rude, la cunoscut. Așa că casa unde locuiam era acum plină cu oamenii care au fugit anumite zone, fie frați, fie rude. Ok. Într-o bună zi, sticla sau butelia de gaz, parcă se numește așa, de se gata cu butelia de gaz, într-o bună zi nu mai era gaz și au făcut tot fel de gimnastică, adică să întoarcă butelia cu capul jos, picioare sus, dacă pot să zic așa, gimnastica aceea și au folosit până la, să zic, ultima picătură, dacă pot să zic așa, de gaz care era în butelia, dar nu mai era nimic, nu mai ieșea nimic, nu mai se aprindea flacă. Deci, sora care trebuia să gătească în acea zi zice, nu mai este nimic, nu mai avem gaz, nu putem găti. Și printre ei acolo era un frate care cunoștea Scripturile, dar cunoștea și puterea lui Dumnezeu. Nu, te rog, când vorbesc de a cunoaște puterea lui Dumnezeu, nu te grăbi repede să spui de a cunosc. Oameni care cunosc puterea lui Dumnezeu, care au înțeles puterea lui Dumnezeu, sunt oameni ciudați. Și de multe ori nu sunt înțeles. Să te uiți în Scriptură. Acel frate ce a făcut?
s-a ridicat, s-a dus în bucătărie, a făcut punerea mâinii, da, la o butelie de gaz. A pus mâna pe butelie de gaz și a vorbit. Și apoi a ieșit din bucătărie și s-a uitat la cea care se plângea că nu mai e gaz, zice, acum poți să te duci să gătești. Ea s-a dus, ea a înțeles că ceva s-a întâmplat. Nu a argumentat. S-a dus, a pornit și gazul a pornit. Ok, au putut să gătească. Dar nu o zi, nu două, nu trei. Aproape o lună întreagă. Și într-o zi se ridică unul din casă care spune, sticla aceasta, de atunci nu se termină. Cum se poate așa ceva? În ziua când cineva a spus cuvintele astea, s-au dus ca să aprindă, nu s-a mai aprins. Dar bine pentru ei, după o lună, s-au mai deschis anumite lucruri, s-au putut să se ducă, să cumpere. A înțelege puterea lui Dumnezeu. Vezi? Unul a venit, a înțelegea puterea lui Dumnezeu și s-a întâmplat o minune. Unul care nu înțelegea puterea lui Dumnezeu a omorât minunea. Omorât între ghilimele. Știi că uneori tu însuți poți să oprești puterea lui Dumnezeu să lucreze în viața ta. Tu crezi că puterea lui Dumnezeu lucrează în viața ta fără voia ta? Petru este în barcă și zice, Doamne, dacă Tu ești, poruncește să vin. Și Domnul Iisus zice, vino. Și Petru iese din barcă și începe să umble pe ape. Și noi știm foarte bine, nu cu puterea lui, cu puterea Domnului. Dar la un moment dat minunea se oprește. Cine a oprit-o? Nu Domnul, El. Cu ce? Cu gândurile lui. Cu ce? Cu unde se uita el? Cu ce? Cu frica lui de a se scufunda, care este tot o formă de gând. Aha. Deci, un anumit tip de gânduri, un anumit tip de vorbe pot opri puterea lui Dumnezeu. Ca tu nu poți opri puterea lui Dumnezeu să lucreze în dreptul meu. Dar în dreptul tău, în propria ta viață, gândurile tale, vorbele tale, cu siguranță da. De aceea, la început, ți-am zis, trebuie să alegi mai departe. Ce vrei? Doar o cunoaștere a Scripturii? Sau să și înțelegi puterea lui Dumnezeu? Pentru că în ce vom discuta mai departe, dacă vrei doar cunoașterea Scripturii, nu știu dacă o să te ajute foarte mult. Vreau să vorbesc cu frați, cu surori care înțeleg că au nevoie de ambele. Cunoașterea Scripturii, cunoașterea puterii lui Dumnezeu. Pentru că voia lui Dumnezeu pentru noi este să cunoaștem ambele. Și atunci dacă tu vii și nu știu din ce motiv, nu, eu vreau doar Scriptura. Nu vreau să cunosc puterea lui Dumnezeu. Doar prin asta poți să zici că faci voia lui Dumnezeu, nu? Pentru că refuzi un lucru care Dumnezeu zice, tu ai nevoie de el. O să mă opresc aici. Dar trebuie să știi. De tine depinde. Dacă vrei să continui să treci doar cu cunoștințe, sau
vrei modelul Domnului Iisus. A cunoaște Scripturile și a cunoaște puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvânteze.